Salutare și bine v-am găsit! Cred că e primul unboxing pe care îl fac vreodată. Zilele trecute am intrat pe Facebook și pe pagina unei prietene. Am găsit un unboxing făcut de către ea de la buzzstore.ro. Intri acolo frumos, îți faci cont, te uiți să vezi ce campanii au, completezi, sunt câteva seturi de întrebări care ți sunt puse, completezi, răspunzi la întrebările respective și uimitor, cred că sunt vreo 4 zile de când am făcut acest lucru, am primit acest colet de la ei, fără să plătesc nimic, gratis, așa, după cum vedeți, foarte frumos ambalat, cu un ghid Buzz, așa. Apoi văd aici câteva pliante sau așa, detergent. Da, mai nou, nu știam, dar deși îmi place să-mi spăl hainele singur, nu știam că cei de la Lenor au scos și detergent la pliculețe. Mai nou se pare că da. Din câte am înțeles, acestea sunt pentru prieteni, deci voi trimite pentru câțiva prieteni aceste pliculețe de detergent. Din câte văd aici am primit două tipuri de este pentru haine colorate, da? Aici, o dată pentru haine colorate. Haideți să vedem exact cum arată. Nu că ar fi diferit de cele care sunt pe piață, dar să vedem exact. Uitați, văd că are și un sistem de deschidere puțin diferit. Ne uităm, revin aici. Așa, mai multe pliculețe pentru prieteni. Apoi al doilea, văd că sunt odată detergent Spring Awakening și acesta este cu Gold Orchid, fiecare câte 15, plus, după cum vedeți, cel balsam pentru haine. Așa, sunt două de balsam și alte. Și pe deasupra mai avem și un prosopel de față de la Lenor. Super. O să pun pe pauză puțin să deschid una dintre aceste cutii, de fapt amândouă, și revin. Am revenit, din câte se pare, se deschid foarte ușor, e child safety, deci pentru copii să nu pot să deschidă foarte ușor. Așa arată cele de la, pentru hainele colorate, bănuiesc, de la Gold Orchid, odată, și celelalte care sunt cu Spring Awakening, prospețime de primăvară. Așa. Eu ador ca hainele să miroase frumos, nu pentru foarte mult timp, pentru că îmi place să se simtă și mirosul de parfum, dar iubesc să miroase a curat. Da, mulțumesc, sper că m-am descurcat. Câțiva din prieteni vor primi câteva pliculețe de așa, de balsam, detergent de rufe, da. Lenor, acum, mai nou, face detergent de rufe. Și împreună, cred că hainele vor mirosi extraordinar. Mulțumesc, o zi bună!